Interiorul lui Austral a rămas în mare parte neschimbat. Ai materiale bune, o calitate surprinzătoare, dar și un caracter practic de invidiat. Mi-a plăcut foarte mult acest interior încă de la momentul lansării și îmi place și acum. Scaunele în această versiune de echipare sunt excelente și îți oferă o susținere laterală foarte bună, dar sunt și foarte confortabile la drum lung. Iar această consolă centrală înaltă contribuie la senzația de mașină premium. Cele două display-uri au rămas și ele aceleași și, din nou, totul funcționează așa cum trebuie. Un lucru a rămas însă neschimbat sau aproape neschimbat și mă scoate cumva din sărite: aglomerarea manetelor și a butoanelor în partea dreaptă a volanului. Pentru că aici ai și selectorul treptelor și maneta pentru acționarea ștergătoarelor, dar și acel satelit de comandă pentru sistemul audio. Și încă mai dau drumul la ștergătoare atunci când de fapt vreau să merg cu spatele. Renault a recunoscut că există această problemă, iar pentru facelift-ul lui Austral au distanțat selectorul treptelor față de maneta ștergătoarelor, dar tot cred că se putea găsi o soluție ceva mai ergonomică, pentru că aici sunt prea multe chestii. Altfel, spațiul rămâne excelent și Austral se poziționează, din punctul meu de vedere, dar și al francezilor, în liderul segmentului când vine vorba despre modularitate și felul în care poți organiza spațiul de aici din interior.